Tata și mie v-am găsit la un nou vlog aici pe canal. Am 3 ani de... Așa, și o să filmăm... Nu mai vreau ordinară, pentru că nu merge, dar nu știu de ce. Da, atunci... Asta o să mutăm pe undeva, pe aici. Hai de Minecraft-ule, hai Minecraft-ule. Dacă filmezi, nu merge bine. Skin-ul lui. Așa... Stai un pic și că uita la acolo de... Ok. De ce ți-a părea numele tău? Că eu am făcut mapa și na. Ah, Atunci eu și eu nu mă pricep așa de... Bă, nu face nimic, am spus. Ok. Deci eu nu știu să joc așa de bine Minecraft. Vino pe insulă. Stai că vine pe insulă. Te-am găsit, lasă că vin eu. Deja am venit. Bă, Stai să vezi skin-ul și al tău și al meu. Stai numai un pic. bă, dar ce se întâmplă? Iarăși. Smut ăsta. Reclamă. Reclamele astea mă enervează. Jocul tâmpite. Bă, uite aici. Stai un pic, ca să vezi. Eu știu asta. Stai, nu da, bă, mă omori. De fapt, pe tine te omori. Stai cum era. Uite aici. Și da, tot pe genul. Bă, vezi că tu ți-ai luat damage. De ăla, mă. Adică, Cum te văd? m-am băgat în groapă. Bă, dă-mi încoace să joc. Gata, stai să-ți dau înapoi. Ăsta e hoț. Fără telefoane. Și noi am făcut o lume de survival, de fapt. Dă-mi încoa. Și așa cum... Și eu acum să ies în groapă de aici. Stai, s-a întors telefonul meu. Bă, dar unde ești? Nu, ești mă pe ce. Stai, mă, gata, hai, mă. Stai, gata, stai, mă. Hai să luăm lemn, hai. Stai, bă, stai. Bă, tu du-te și sparge lemn, până atunci mă duc să omor porc. Ce să faci? Omor porc, să-mi iau mâncare. Bă, vreau eu mâncare. Păi omoară, dă-i tu un porc. Lasă-mă atunci, lasă. Îți dau și ție, dar sparge lemn. Ce jucată infinit. Nu mai ați tras-o, băi. Vă zic, nu mai zic, tac. Noi filmăm vlog, tăceți. Deci, cât e ceasul lor? E 10:37 și noi nu mai putem de rând. Stai, eu mă duc să-mi bag la încărcat și jucăm. Tu te caci. Mă mișc pe mine, deci nu mai pot. S-a blocat telefonul. Păi, dar tu nu mai joci Minecraft? Bă, da, pe apă, dar... Stai, eu stau la birou. Ok, s-a dus la birou să joci, eu stau în pat ca bossul. Bă, hai să facem o cutie din aia, cum îi zice? Crafting? Da. Bă, stai așa, mie mi s-a blocat telefonul. Hai că fac eu. Bă, vină la mine aici unde sunt. Stai așa să... De pe ai 3 puncte. Știam unde să mă duc. Da.
acum dă-i pe lemne. Stai. Ce-am făcut, taică? Apasă-mă pe lemne. Apasă acum. Dă-te mai de aici. Fă toate lemnele. Ce să fac, mă? Apasă. Apasă. Gata. Gata. Cum pune crafting, mă? Nu, frate, crafting-ul nu pun aici. Păi de unde? Crafting-ul vreau să facem ceva undeva, ca o căsuță, nu știu, un bordei. Am găsit un cas. Bă, eu ce fac asta, smul, pe fiecare ce fac. De ce-i fac grav? Cum să iau iarbă? Știi exact, da. Păi da, trebuie să fii pe creativ sau o lopată cu... Nu mai știu ce era, dar trebuie să enchantezi. Să ce, mă, să încantez? Enchantezi. Ce e aia? S-a bășit! Nimeni. Bă, să mor eu. Vlogul ăsta nu-l pun pe YouTube, Omor. cred. Omoră. De fapt, n-ai cum să... Mă, băgat. Bă, faci tot cu cazi. bă, vine calul la tine. N-ai făcut nimic, s-a blocat telefonul și n-am. Gata, s-a deblocat. S-a deblocat? Bă, hai să împingem de calul ăsta. Picăm și din... Lol, popoci mă enervează. Bă, nu e Daniel. Bă, nu. Păi și altfel ce vrei să-i fac? Bă, lasă-l lucruri. Păi da, dul. Fix aici unde am făcut eu groapa, dul. Îl vezi? Da. Nu, Ce mă vezi? Te văd, dar n-ai cum să-l conduci. Am încercat și eu să-l conduc așa, că n-ai șans. Răva javra. De ce ne-ai băgat acolo ca să-l aduc? Păi am dul. Uite, eu acum am pus ăsta. Bă, de aici te rog, de rog. Ce mă dă, bă? Gata, gata, gata. Bă, Gata. prea mai adânc, hai să facem. Nu, că de fapt nu cum ești. Ah, da. Bă, dă-te. Aoleu. Bă, am mai dat una și și-a murit javra. De cal. Să mă... Ăla nu era cal bun. Nu era de la fel bun. Era turcales. Văd, vrei să-i bag pe tine aici și te închid. Mai e de aur. Bă, tu pune lemne, fă o căsuță mică, să facem noi. Uite cu alea bordeiul pentru cal. Chiar bă, ne facem aici? Bă, du-te. Fii atent. Tu știi ce faci? Nu. Cum să faci sabie? Dacă pui crafting-ul, îți fac sabie, crafting-ul. Hai că-l punem în el. Nu le pus să-ți dau sabie. Uite, pentru tine sabie. Pentru tine îți trebuie. Așa, și acum o să bag și un pic din casă. Așa, bă, joacă tu puțin. Sau te las. Fă crafting-ul și fă sabie. Hai sabie. ce? Da, am oprit puțin vlogul, că avem ceva de făcut. De fapt, filmare. Da. LOL, bă, se noptează. Fac un hack, să facă bine. Cătălin vrea să joace Counter-Strike. Da. S-ar putea să filmăm și ceva, un vlog de Counter-Strike. Faci game, dar este să fac zi. Cum? Hack. He.
Mamă, n-am baterie. Serios, nu. Păi n-ajunge. Ia încărcătorul la școală. Hei cu cearta, hei cu cearta. Păi nu, că am zis să schimbăm încărcătoarele. Dacă tot vrea să joace canta, schimbăm încărcătoarele. Am 37. Nu, că avem 3 încărcătoare. Bă, vedeți că mai e și pe al meu pângiozdan. Asta să opresc asta. Luați-l, dacă vă e nevoie. Nu. Bă, de ce m-a deconectat pe server? Că Cătălin a stins calculatorul. Și cu tot. Stai așa. Atunci stai să văd și eu ceva. Asta eu l-am făcut. Dacă a închis calculatorul, s-a închis și mie. Nu, l-am închis cu tot. Greșeală, nu știu. Stai să mă uit. Să mai dau și să-ți fac și ție. Articole. Stați puțin, o să opresc puțin vlog. Bă, deja 11 minute, tu ești nebun. Oprim. Și acum ne conectăm. Ia pe telefonul de Jenny. A trebuit să conectăm ăsta Facebook-ul, internetul. Ți-ai încărcat laptopul? Acum îl conectez. Bă, dar de cât facem filmarea? E 11 minute și... Stai așa. Se încalcă cam greu, da. Ah, lol. Bă, eu le-am pus alea. Păi da, acolo vine ușa, dar nu... Doar fără ușa. Tu ai băgat vaca în graj? Nu, ce în graj? Asta nu e graj. În casă. Dă-mi mie să fac. Tu cazi aici. Nu cad. Stai așa să mă duc la crafting să-ți fac ușa. Bă, mai bine să ai luat crafting și l-ai băgat în casă. Imediat să... De ce am pus eu asta aici? Și imediat mă mut eu pe telefon. Mă duc acum eu pe telefonul meu ăsta să... Bă, tu pui două uși, tu ești nebun. Nu, din greșeală. Ok, stai să intru. Bă, vezi că mai e una. Stai, tu, asta... Ce? Nu știu să văd. Uite, asta las-o aici. Las-o așa și tu te și mai ia lemn. Și am eu mă ocup de față. Hai ce drăguț. Bă, e deja 13 minute, nu mai am timp. Că la 15... Bă, cum alergi. Bă, frate, aveam și eu nevoie de ceva, de un sabit, un topor, nu O ceva. să am eu. Vino la mine. Nu, lasă. Vreau un topor, ceva. De topor pot să-ți fac și eu topor. Bă, atât te rog pe tine, ia crafting-ul și du-te și bagă-l în casă. Așa, că să fac și ce trebuie. Fă un loc special, nu știu. Îl bag în pământ. Da, chiar. Bă, ajung 5 de alea. Am căzut. Bă, zi-mi dacă ajung 5 din alea pătrățe. Fă și tu de alea. Păi frate, e 14 minute. Ok, și o să continuăm episodul următor. Hai să intrăm în casă și tot în casă să rămânem. Deci acum noi ne ducem să intrăm în casă. Bă, unde-i casa? Dacă vin și eu cât de repede pot, intră în casă, închide ușa și noi nu mai continuăm. Ai, Doamne, unde m-am scăpat? În graj, la vacă. Bă, tu acolo te-ai pus. Bă, frate, îmi dau vată la casă. Bă, eu nu mă pricep în Minecraft-ul ăsta. Lasă-mă mine. Gata. Bă, e și 54 de secunde.
Cam asta a fost, aici rămânem. La revedere!